domnul Nelu Cortea a făcut accident. Joe, dacă vezi asta... Mădălină? 50 botul, 60 totul. Ți-a transformat vlogul ăsta în ceva total greșit. Doamne, cât am băut! Vezi că am făcut în sauna. Salam alaikum toată lumea, urmează un nou vlog. Este ora 4 dimineața. Starul mă sus. A schimbat ora, bă. Și bineînțeles că toată lumea doarme acasă. Astăzi mergem la... Zburăm la Cluj, da, avem la Satu Mare, la Baia Mare și la Zalău. Acum o să mă... Iertați-vă puțin așa. Hello internet, are you here for some Easter? One thing I have in mind every fucking morning. Fucking this duck! Ce faceți? Neața, mamă, ce ochi. Ce-ți frești, frate? Personaj din Friends, preferat. Clasicul Chandler, mie îmi place aia, deci... A, da, pitica, ia fă. Că tu ai nas așa. Holy shit. Șmecher Vlad Dobrescu. Da, șmecher. Da, îmi place mult. Dar cel mai important cum e... Ai găsit tu aici, pe asta? Aici povestea lui Georgescu. Știi pe Tommy Cock? De ce scrie? Uite, cu păsărica la gură, mă, așa trebuie. Bravo. La modelul tu le-ai dat la jos de pe tine? Da, să nu-ți povestesc în ce condiții. Primul, am intrat primul. Ce zici? Se duc, da, cu generațiile tinere, vezi? Asta mă mai sătură. Great success. Is this the real life? Is this just fantasy? Te-ai pus centura, ce drăguț. Azilul de nebunie. E dimineață și n-avem mașină, că nu răspunde nimeni. Deschide ușa. Nu e nimeni. Stăm până la 9 să vină cineva E aici. căcat, dar cât e ceas? 2 ore? Zic, domnul nostru să ne dea mașină. A durat un pic. Dar guess what? Da, păi dar frate, e udă. That's what she said. Deci noi am luat mașina de la aeroport și domnul Cortea nu mă lasă să conduc și mi-a dat camera să filmez, dar eu o să mă filmez doar pe mine. Am zis că te identifici ca șofer prost. Asta am zis. Hai și conduci. Nu, e ok, nu e Hai și ok. conduci, hai. Deci am plecat de 2 minute și deja domnul Nelu Cortea a făcut accident. Vascular. Eu violentă. De ce ești violentă cu mine? Nu, dar că nu, uite. Și Nu poți să convingi pe nimeni că eu ba sunt da, om că rău. eu editez asta. Și am mai convins oameni de cineva că a fost om rău și uite. În fine, lăsați. În fine. Duce Mădălina. Jur, dacă vă oprește poliția și voi două cu glugile la cap, căcaturile pe voi, deci o să râd. Am toată încrederea în Mădălina și în calitățile ei de șofer, dar recomand
Mădălina, foarte bine, bravo. Ești... Mulțumesc! Vrea să o îndrepte. I-a pus să o strâng. Nu faci asta! De ce, Mădălina? Spune oamenilor. Spune oamenilor că tu numai partea ta oară. Zi. Zi, Mădălina, hai, ce faci? Nu pot să-mi faci asta, nu pot. De ce? Conduc foarte bine. Te vede? Așa Așa este. Hai că ne-e frig. Asta... Poți să te dai jos să ne deschizi portbagajul? Nu vă supărați. Ia uite unchiul beat. Dar așa-ți dai seama când un șofer nu e de mult șofer. Pentru că un șofer vechi doar în curcă parca strâmb. Mie nu pasă. Dacă nu ești pe alt loc și nu deranjezi pe nimeni, Bă, dar care unde că nici măcar n-am parcat atât de strâmb? Uite. Opa, uite, frâna de mână trasă. Am bărbat. Fighting back with my own fucking weapons. You can't fucking do this. Ca să stea la sauna. Hai mă, aveți de ales, aveți 5 lei. De-ăștia glamour. Auzi, uite mă că e Calvin chiar. Sexy god. Câteva minute mai târziu. I-am pus în picioarele, s-a agățat în tocurile alea și am văzut cum s-a dus. S-a accidentat Mădălina, nu mai poate să conducă Merțanul. Dar te ai căzut bine, adică, mamă, pare că ai făcut altceva. Mamă, acum s-a dus. Să-ți faci. Bine că sunt epilată pe picioare. fiți atenți copii când coborâți scări. Nu vă entuziasmați că vă luați bustiere cu Sexy Goddess și uitați-vă pe unde călcați. Na, auziți asta? Nu fiți asta. Stia doare. Așa Momentele este. glasei. 3 ore mai târziu. 3 ore de somn, gâtul mi-e praf. Te trezești și vine băiatul ăsta la tine în cameră. Ce faci? Jesus. Dar chiar când apare ăsta, mai e un pic și apare Mentorii. Tocmai ce am văzut trailerul, că ăsta e 2024. Te-ai trezit, Ardelean? Dar pe bine, bă, tot timpul a fost ardelean, mă, tot timpul. Depinde de zonă foarte tare, mă. Te adaptezi ca un cameleon, așa e. Cameleon, no. Oh yeah. Well, that was a very fucking nice show. Și acum mergi să faci în saună. Ca să mergi la saună trebuie să ieși pe afară. 0 grade. E super frig. Eu cu doamna mea, ia uite. Bravo. Sunteți super. Mamă, dar zici că cine știi ce am făcut în sauna aia? Hai, scrieți în comentarii ce credeți că am făcut în sauna. Și acum la 0 grade, afară uzi, mâine pneumonie. Sunt super mișto. Ziua următoare. Morgan, băgăm niște săliță. Hai mă, Belina, și lucrezi. Morgan. Iarăși? Trebuie să ne atingem obiectivele. Gotta get that money, bitch. Și ți așa de mare. Că așa am cumpărat mare. Și se poartă. Vedem? Mulți renu? Mulțumim frumos! Ce drăguț! Am primit... nice! Dimineața când mă trezești și știi tu ce-mi faci, ce-mi? Stai așa. Ultima dată când am fost aici, am făcut ziua lui Baby, aici la Hotel Europa, pe balcon. Și a fost foarte drăguț. Ziua ta, ziua ta! Hai să mergeți pe Pâncea și după aia cred că mergem la film, la căsătoria lui Bendea, că nu l-am văzut.
Cât de strâmb ai pus-o. Nu e atât de strâmb, hai, nu exagera. Am ieșit în oraș cu pisică. Am luat toată sala. Foarte fain filmul. Că ți-a plăcut filmul? Delia? A fost foarte amuzant, foarte. Modelina asta să-i dau lunei, că îi place Totoro. Și ca să-ți ceară scuze că m-a pleznit înainte peste cap. Neprovocată. pleznit, M-ai dacă pleznit peste dădeam- cap. Normal, că ai nu este mirosul un- foarte bine dezvoltat. Ce faci, Modelina? Și Modelina a dat de padele. pe A automat, crezut că schimbă volumul de pe padele. Și mergea între întâia. Mergeam într-a întâia, dar măcar cânta muzica mai tare. Mi se pare genial și când parcarea e strâmbă, reușești să o pui tot strâmb. Bă, frate, era pentru tine făcută strâmbă parcarea, să mor eu. Ce mă enervezi. Cum? Da. Hai cum, bă, cu ea, n-ai cum. Uite, cineva și-a aruncat badge-urile. Biserica Philadelphia. Cel mai bun cheesecake e cu Biserica Philadelphia. Salut, sunt Perfect Marian și asta este sticlă de apă. Mariana. Mariana. De dubla 2, na. Sunt perfect. Sunt perfectă, Mariana. Jesus fucking Christ, man. Sunt perfectă Mariana și asta este sticlă de apă în geanta lui Delia. E foarte posibil. Super mișto, bun, hai că ne oprim aici. Salut, sunt perfect, Mariane. Și asta este portocală în geanta Deli. Hai. Două. Yes, perfect, Mariane. Salut, sunt Perfect Mariane și ăsta e tomberon în geanta de lei. Rog, ăsta apare în 2025, dar ăsta e ultimul show din 2024 la noi. Nu, explică-le matematica, că ei nu fac față, ei nu o să știe că se postează în ea. Uite, Mădălină. Bă, și gândit. Un show excelent, Baia Mare, mulțumim mult de tot. Exce fucking land. Exce fucking land. Exce fucking land. Exce fucking great. Pare rău că mi s-a dus vocea la un moment dat și am vorbit încet și lent, că na, dar oamenii extraordinari. Oamenilor, ce-ai făcut? Nu zic. Oamenilor, ce-ai făcut? Ce-am făcut? Linie dublă. Wow, zi ce-ai făcut? Nu, că tu ești și fain polițist. Vine poliția. Da, bă, Mădălina, ce ai, mă, cu liniile? Tu ești mulțumit așa? Nu, absolut deloc. Ne învață Delia cum să-ți dai seama dacă să ai băiat sau fată cu lănțucul, ia uite. Ce să-i fac? Eu cu mâna nu mă pricep, maxim să țin în gură. Dar fără să miști ceva. Ce să faci? What? Mă puneam miere aici, ce? Bine, panoramelor, pa. Mâine ultimul show de anul ăsta. Bine, pa. Pa. Love you long time. Love you long time. Ziua următoare. Ultima zi de turneu din acest an, Văgeancă mie. Mergem acum la Zala și după aia mâine la Cluj. Unul dintre cele mai bune micuri dejun ever aici la hotelul Europa. Au avut cârnat uscat și afumat, ești nebun la cap. De la de casă cum fac ai mei. Au avut caltaboș, au avut hamon. Deci, pare rău că n-am luat camera, dar yummy, motherfucking yummy. Bagajul e făcut, asmaram. Hotel message. Așa, așa, așa.
Vreau să-și facă un nou tatuaj și a zis să îi desenăm fiecare ceva. Și Madalina a desenat un flat white care are o glumă. I-a scris pitica dracu. Baby a făcut o scară că e mică sau... Asta e deșert. Asta e inside. Verdeață tăiat pentru că ea scoate verdeață din toate mâncărurile. Scriu așa, ca să fie și mai bine. Nou verdeață. Dar dacă e tăiat nou verdeață, înseamnă că bea verdeață. Păi fără atunci. Păi nu, fără tăiat, fără nou. Curios să vedem dacă și îl face pe bune sau e verdeață. Ți-l faci ăla? Da, Îți faci? Da. Când ți-l faci? În ianuarie, cred. Oh my god. O să punem cadrul, ne trimiți cadrul, vreau să văd, da? Da. Bun, hai să vedem. Undeva în Piticenia. Să fii cu minte. Să nu mă uiți, da? Da? Așa, da. Cine-i crescuță? Cine-i crescuță? Oh, frate. 50 botul, 60 totul. Aoleu! Mă, vai! Cum a fost Madalina până acum în această A fost foarte aventură șmecher. minunată? Da? O să stau sub bradul de Crăciun și o să mă gândesc la vremurile minunate pe care le-am petrecut împreună. Păi să ai un an minunat, ce să zic. Ce zăvzeci suntem! Ia uite, ia uite! Come to the dick, come. Yes. No, but I don't want to, but it's pulling me! You go, girl. Go Deli. Așa, bă. Te bat. Te bat. Ce ca Mădălina? Îți vine? Ce mare Mădălina, să ce mic ești tu, nu dau seama. E pe lupitica. Ia, ce faci umeri? Wow, ce nebună ești. Nu așa, nu cape așa, așa, că habar n-ai. Am vrut să o bag Habar n-ai, acolo. ce prost mergi, de ce mergi așa? Acolo, lasă-mă. Îi dă cu spui, ioi, Și ca să nu se termine anul fără... O sunăm pe Joe? O sunăm pe Joe. Hai, bă. Joe, dacă Hai. vezi asta, Păi da. să știi că acum te sunăm. Deci te-am sunat, știi deja că te-am sunat. N-ai răspuns, Joe, să ții minte că n-ai răspuns. Știu programul știe. tău, te urmăresc. Ok, dar oricum. Pătați comandii la nașu. Mulțumim frumos. Am primit de la Nașu, am primit vin spumante. Pa! Am primit șampanie de la nasul! Bun, hai să mergem. Bine, pa, ceau, ciocolată, că se ne misă. Delia, calcă-l. Calcă-l. Calcă-l! Claxonează. Așa. Ia. El e colegul nostru, Kelly. Suntem cu două chioare. Hai de... Uf! Ce ești să bei? Wow! Mamă, te rupe! Jesus Christ! Mulțumim! La nașul am această șampanie extraordinară! Mulțumim oamenilor din La naș! Botoșani, Suceava și Fălticeni. N-am avut show-uri acolo, dar așa zic. Satul Mare, Baia Mare și Zalău de fucking shit. Mulțumim frumos. Doamne, cât am băut!
Sfat de la Nelu. Nu beți alcool. Nu beți alcool dacă sunteți pe Arcoxia și Midocalm. Cum sunt eu? Noti. Copiii lui tata, dacă vă uitați la astea, nu faceți ca tati. Tati are traume. Bine, slană mărele. Devis. Asta e ultima imagine, dar anul ăsta, turneu. Ăsta e turneul. Da. Pe pleacă odată. Vrei să mă vezi plecând? Wow, Mădălina. Cer scuze, ți-a transformat un vlogul ăsta în ceva total greșit din cauza ei. Da. Eu n-am vrut, dar... Da. Și tu ești puțin. Pare rău. Na. Poți mereu și eu curul? Mă ieși pe mine în brațe? Hai că te iau.